Salutare și bine v-am găsit! Astăzi vom găsi sau chiar vom rupe un buștean cu prietenul meu, Ianis! Și o să mergem la buștean să vă arăt bușteanul. Arată foarte ciudat. Haide, Ianis! E zgândac din el și na, ne trebuie să-l gândaci ca să eu mă un, după aia să săpăm și după aia să-l rupem. Ne-ați înțeles? Trebuie să-l rupem, deci înțelegeți? Haide! Ce-a sărit! Dați un mai like și un mai abonat pentru că voi să apăreți în videoclipurile noastre, da? Așa a zis băiatul meu, așa că faceți asta chiar în 3, 2, 1 și start! Acum. Și dacă n-ați făcut-o, voi nu o să apăreți în videoclipurile noastre, noi o să facem videoclipuri cu alți oameni. Da, nu știe să vorbească. Și să vă arăt bușteanul. 3, 2, 1. Cam așa arată. Nu-i ciudat? S-ar părea că e ciudat. Nu? Și încheiem video. Scrieți în comentarii dacă Scrieți în comentarii dacă fratele meu este prost. Scrieți în comentarii dacă vreți să faceți videoclipuri cu noi și să apăreți la noi în canal. Și ca să știți, suntem la strada Eminescu, blocul 4. Mihai Eminescu, blocul 4, mă înțelegeți? Așa că încheiem videoclipul. A fost chiar puțin, nu? Adică nu. O să vedem ce facem chiar acum. Videoclipurile știi că Ianis că sunt mari și nu sunt la de 2 minute. Sunt de 7. Adică 46 de minute. Glumeam, mă. Și încheiem videoclipul. Papa. Și glumeam, mă. Hai, Ianis. Hai să facem. Ești obosit? Ai, caldă. Uită-l pe Barosanu, gălduțul. Uite-te, mă, la camera. Aici sus se uită. Ce ai, mă? Acum încheiem videoclipul. Doar atât a fost. Da, papă. Schimbi